Băgăm acolo sau ăla că trage mai greu? Păi mereu dacă poți să faci. Hai să băgăm aici. Hai să băgăm aici. Nu alegi de aia? La două ramă aici, auzi. Asta. Aia este, da. Aici mai trebuie ori la vânt. Hai să băgăm asta. Mă poți să filmăm. Nu știu, Mai trebuie acolo? nu, acolo. Uite, mă, țigane, a băgat fibra lucrurii la pâine, pula mea, uite. Fibra nu se bagă cu pâinea ta. Am desfăcut și am aruncat pâinea cu ala acolo. Nu se bagă așa ceva. Bine, bă, bine, hai ia și te mai repede. Nu, eu te pula mea.